Și am să o fac nu cu vorbe, ci cu cuvinte pe care, domnule președinte, aș vrea să vi le pun la suflet. Venind înspre Iași aseară, m-am gândit ca orice om care are de vorbit ce am să vă spun. Și mi-au trecut prin minte personalitățile Iașului, mi-a trecut prin minte istoria glorioasă a Iașului și am găsit de cuvință că intrarea în Iași nu poate fi condusă, deși era la această târziu de seară altundeva, decât la Catedrala Metropolitană a dumneavoastră pentru a ne închina moaștelor Sfintei Parascheva, unde vin anual la dumneavoastră milioane de oameni. Așadar, între bărbați politici precum Cogălnicianu și între ceea ce aveți dumneavoastră credința fantastică a oamenilor în Dumnezeu, dumneavoastră veniți astăzi să știți că aveți suflete pe care trebuie să le păstoriți cu demnitatea bărbaților politici dinaintea dumneavoastră. Și aș vrea să vă pun la suflet un lucru prin care să vă arăt că împreună putem clădi ceva pentru Iași și pentru România. Dragii mei, îmi aduc aminte, venind încoace, de faptul că atunci când eram avocat stagiar, un tânăr stagiar, luat sub cu toată oblăduirea de maestra Paula Iacob, o emblemă a avocaturii românești, și care m-a purtat în brațe ca pe un copil a devenirii sale, portând astăzi în suflet zestrea lăsată de maestra Paula Iacob. Într-o zi, la un proces, a mers undeva într-o zonă a Iașului, unde mi-a spus că acolo era casa unde s-a născut Ionel Teodoreanu. O să vă întrebați dumneavoastră de ce mi-ar fi arătat mie Paula Iacob casa lui Ionel Teodoreanu. Pentru că Ionel Teodoreanu, al dumneavoastră ieșean, a devenit un mare, mare, mare avocat la București, iar unul dintre stagiari, dacă nu cumva întâiul stagiar al lui Ionel Teodoreanu, a fost Paula Iacob. Așadar, pe această linie, între Ionel Teodoreanu prin Paula Iacob, aș putea spune că tot ceea ce avea Paula Iacob ca avocat, primind de la Ionel Teodoreanu, am și eu astăzi, în mică măsură sau mai mare măsură, tocmai de la ceea ce a fost un coreteu al Iașului în avocatură, Ionel Teodoreanu. Așadar, mă gândesc cu maximă emoție la aceste lucruri și cât de importantă poate fi cariera politică a unui om pe aceste plaiuri, în contextul în care lumea de astăzi așteaptă enorm de mult de la clasa politică să redezvolte, să renască bărbații de stat și de competență profesională.